Salut, sunt Virgil și cu ocazia referendumului am ieșit pe stradă să văd ce zic oamenii. Votează, nu votează, ce votează, de ce votează? Sunt doar câteva dintre întrebările la care nu o să găsiți răspuns, pentru că ce facem noi aici sunt întrebări de 2 lei. Adune, adune, exclamele, adune. Câștigați 2 lei dacă răspunzi corect la întrebarea. Și întrebarea este următoarea. Dacă ați fi dumneavoastră responsabilă pentru un buget de 43 de milioane de euro, cât costă referendumul ăsta, ce ați alege să faceți din următoarele 3 posibilități? Să cumpărați 4300 de incubatoare pentru nou-născuți, costă 10.000 de euro bucata. Ar fi ok. Așa. Să dotați cât mai multe școli și grădinițe cu toaletă în interior, pentru că la începutul anului 2418 școli nu aveau WC-ul decât în curte. Sau ce, să faceți un referendum care nu știm cât efect o să aibă în practic. Ce ați alege între astea trei? Să dotez spitalele cu incubatoare pentru copii. Mi se pare... Să lucrez la spital, sunt cadru medical. Așa. Da? Și cred că... Putea să construiască și două spitale cu banii ăștia. Da? Deci... Și școlile să le doteze, că e nevoie. Deci nu e pe lista prioriților, nu? Da, ok. Sau nu prea. Păi, felicitări, ați câștigat 2 lei. Da, vă rog eu frumos că sunt română. Am câștigat noi 2 lei. Am câștigat 2 lei. Donație. Bună. Pot să spun o întrebare? Sigur. Eu sunt Virgil de la Istoria cu Virgil și am o rubrică care se cheamă Întrebări de 2 lei. Așa. Așa. Și întrebarea pe care vreau să ți-o pun este următoarea. Dacă răspunzi corect, ai 2 lei. Ia zi. Când e ultima oară când ai stat de vorbă cu un homosexual și ce impresie ți-a lăsat? Sunt de la Antena 1 și facem un experiment în momentul ăsta și filmăm chiar acolo. Nu e răspunsul la întrebare. Când am stat ultima oară de vorbă cu un homosexual. Da, de oricare gen. Acum foarte mult timp. Am mulți prieteni homosexuali, să știi. Și ce impresie ți-a lăsat? Sunt oameni ca și noi, nu mă interesează apartenența sexuală. 2 lei, felicitări, bravo. Vă pun o întrebare. Și dacă răspundeți corect, câștigați 2 lei. Asta e ideea rubricii. Deci întrebarea e următoarea. Cine crezi că are șanse mai mari la o viață mai bună? Un copil crescut alături de cei 5 frați ai lui într-o cocioabă de lut din România? Sau un copil crescut de un cuplu de homosexuali în Belgia? Homosexuali în Belgia. Dar cine spune că ăia nu cresc tot într-o cocioabă de lut? Bună întrebare. Că nu spune nimeni nicăieri că homosexualii s-au automat bogați, nu? Da. Adevărat. Nu. Aia e. O problemă? Și dacă răspundeți corect, câștigați 2 lei. Așa. Problema este următoarea. Și are un pic legătură, cum spuneam, și cu referendumul. Să spunem o ipoteză că avem un cuplu care divorțează și copilul rămâne cu tatăl. Iar tatăl se mută acum să locuiască cu tatălui, într-un fel bunicul copilului, pentru că și el a divorțat acum mai mulți ani. Mai putem spune noi că acel copil crește într-o familie tradițională? Păi e tradițională până la urmă, că e bunicul și tata, nu sunt... Păi da, dar nu trebuie să fie dintre un bărbat și o femeie? Păi normal că trebuie să fie un bărbat și o femeie, dar dacă părinții au ajuns în situația asta și copilul rămâne cu tatăl și cu bunicul, n-avem ce face, tatăl rămâne să căsătorească și el cu o altă femeie, doar nu s-a căsătorit cu un bărbat. Dar dacă s-ar căsători acum cu un bărbat... Nu sunt de acord. Nu sunt de acord și nu sunt de acord nici cu referendumul și cu întrebarea asta da și nu, care sunt foarte ambigue și va deruta pe toată, pe multă lume va deruda. Întrebarea este seacă dacă sunt de acord cu modificarea Constituției. Cum adică modificarea Constituției? În ce sens? Ar trebui pusă problema mai... Clar, pusă foarte clar. Să facă referire la soț și soție. Ori în momentul ăsta, în Constituție, da, este detaliat. Zice la un moment dat căsătoria între soț, tralala, și pe urmă se specifică. Soț însemnând femeie, căsătorie între un bărbat și o femeie. Adică nu se schimbă nimic. Deci nu se schimbă nimic. De ce ne ducem la referendum? Ca să strecoare ei alte chestii, da? Asta am vrut să... Bine, păi până la urmă am ajuns la un consens. Eu cred că doamna merită 2 lei. Uitați, felicitări pentru că ați răspuns corect. Nu, dați-l ăsta micuță și uite. Aveți un moment să-mi răspunzi la o întrebare? Fac o rubrică, se numește Întrebări de 2 lei. Dacă știți, cine și unde a declarat că iubește pe toți oamenii la fel? Holograf în piesa N-am știut, Coaliția pentru Familie la ultimul comunicat de presă sau Dumnezeu în Biblie? Care e varianta corectă? Cred că e Dumnezeu în Biblie. Corect. Uitați, 2 lei, felicitări. Să vă bucurați de ei. Mergeți mâine la referendum?
Nu, dar eu nu sunt din zonă, sunt din Moldova. Foarte bine. Mâine dimineață plecăm spre Moldova. A, dar să știți că, dacă vreți să votați, să știți că puteți la orice secție, nu contează, nu trebuie să fiți... Vreți să ajungeți cu bine acum, la Bacău. Și eu zic la fel, e mai important să ajungeți cu bine decât... Da, bine, mulțumesc. Numai bine. De-ai mei, moldoveni. Nu merg, nu merg la vot, nici eu. Chiar nu merg. Nu zic să nu mergi acum, dar nu merg. Dacă vrei să mergi, mergi. Dar eu nu merg. Salut! Am o întrebare de 2 lei pentru tine. Fac o rubrică, se numește întrebări de 2 lei. Okay. Și întrebarea mea este, da, ce beneficii crezi că poate să aducă referendumul ăsta din weekend? Beneficii? Da. Aproape niciunul. 2 lei. Felicitări, da, frate. Dacă găsi, trebuie mai mult decât 2 lei. Nu, de ce mă arăt așa de vreo? Nu, da. Aveți o secundă să-mi răspundeți la o întrebare? Am o rubrică, se numește... Nu! Rubrica noastră se cheamă Întrebări de 2 lei. Și vă pun o întrebare, dacă răspundeți corect, câștigați 2 lei. Okay. Întrebarea este următoarea. Eu tocmai am făcut un video acum cu tema referendumului pe... Așa. Credeți că mi-aș fi putut folosi timpul mai eficient de atât? Sinceră să fiu, a fost bine că ai făcut asta. Cred că nu puteai să-ți folosești timpul mai bine de atât. Ideea e că sper că ai promovat că iubirea nu se votează. Asta sper, că ai promovat. Sper. Bă. Nu? Da. Am cam promovat. Bine, hai, trebuie să-i dau. Mersi frumos. Wow. Pa, pa. Pa, pa. Bă, nu mai am bani. Voiam să închei clipul ca lumea și nu mai am bani. Asta e la... Biserica Italiană se cheamă asta, Parohia Romano-Catolică Preasfântul Mântuitor, între Romană și Universitate. Imparțialitate. Votați cu inima. Așa aș vrea să te pleznați cu fundel peste față. Când aud cu referentul, bum!